like a Hellcat. Și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Brawl Stars cu Bull, pentru că știți din episodul anterior căci eu am luat dintr-un Big Box acest gadget pe Bull, T-Bone Injector, care îți dă 1500 de viață, gen când ai viața scăzută, ai 3 cearce, deci și voi aici. Și v-am zis că astăzi vreau să fac, vreau să mă joc cu el, pentru că eu nu trebuie să ne jucăm cu el, și ce zic, și da, da, și că tot așa aveam și un quest și am zis că dacă tot am pe Bull acest gadget minunat, haide să fac și quest-ul. Mai am de câștigat 6 meciuri cu Bull, pentru că trebuie să câștig 10 meciuri. Dacă nu merge cu Bull, bine, sincer, oricum trebuie să jucăm cu Bull, deci nu pot să zic cum, adică dacă nu merge cu Bull, asta e, adică what? Atunci pentru ce am mai făcut video că mă joc cu gadget-ul, știi, adică totuși, like, what? Da, într-un fel, Bull merge chiar destul de rapid. Aoleo, vine Shelly. Și parcă vezi că după aceea face ultimata și te trezești, buf. Ai pierdut. Ce să zic, cel mai frumos lucru să pierzi. Băi! Bă! S-au furat astea! He! Chiar facem win! Bă, cât de aproape să facem win, frate! Deci cât de aproape eram să facem win. Super, am ajuns la 9805 trofee. Și da, puteți vedea, suntem aproape la Doamne, suntem aproape de 10.000 de trofee. Sincer, cred că când am făcut primul meu video de Brawl Stars, nu știu cât trofee aveam oricum. Când o să ajungem la suma asta foarte mare de 10.000 de trofee, o să ne mai trebuiască doar 4.500 de trofee și vom termina Brawl Stars-ul. Într-un fel nu știu dacă e 14.500 și aici pe 15.000, dar na, cine știe. Da, haideți să mai dăm niște meciuri, pentru că mai trebuie să mai câștigăm acum 5 meci. Deci, da, ce poți zice, hai să le câștigăm și pe alea 5, că doar nu degeaba. Că nu știu cum, dar ați văzut că la fiecare gen sfârșit de episod, de fiecare dată, gen, eu la final de chestii deschid un box și așa, nu știu, dar parcă am eu așa un succes, bă, să-mi pice un star power, bă, dar nu știu dacă, n-am înțeles, mamă, gadgetul ăsta chiar, bine, știi ce, dacă e să jucăm cu Bull, da, ce vreau să zic, sincer, gadgetul e foarte folositor, dar da, mai degrabă joc la duo, cel mai probabil, pentru că sincer asta e cel mai bine. Bun, tu stai și fă alea, eu mă duc la aceste două cutii foarte șmechere. Nu te apropia, te avertizez, am învățat karate. Am învățat karate bulcesc. Nu știu, are sens și am zis? Nu cred că are, dar în fine. Am zis-o și așa de amuzament. Uitați, și el are gadget. Bă, sincer, gadgetul nu prea are. Nu știu cât de mult sens are să-l folosești la duo. Că dacă, de fapt, sincer, are sens într-un fel să folosești unele cazuri, că dacă, uite, a venit și cu echipierul meu, e super.
Acum nu-i super că vin toate echipele pe noi. Aoleu, aoleu, aoleu. Bine, sincer, am făcut bine că am fugit, că sincer n-aveam chef acum să... N-aveam chef acum să pierd, că să iau locul 3 din nou, pentru că... Groaznic! N-am chef să pierd de 30 de ori pe video. Băi! Ghinion. Și de data asta. Un trofeu merge și așa. Dar da, sincer, cred că o să revin când suntem și noi mai aproape de... Da, de acele 10 win-uri, pentru că, sincer, văd că am un ghinion groaznic. Și am uitat să vă anunț, dacă vreți să intrați sau să mă aveți la prieten, puteți intra în clubul Andrei. Suntem family friendly, vă trebuie doar 1000 de trofei, iar gen doar români, dacă vor să intre, gen. Scuze că acum, dar nu vreau super pe nimeni, dar pe bune. Da. Oricum, dacă vreți, puteți intra, puteți da la prieteni, eu accept destul de multe cereri, sincer, cei mai mulți prieteni care nu am prea mulți români, dar în fine, nu contează chestia asta. Cel mai probabil cum să zic, o să mai scot de la prieteni, că nu venea cuvântul. Și îmi dați aici friendly. Vai, știți, și vă pot accepta. Și singura regulă care ar fi să nu jurați aici, să nu cereți grade, gen, sau famose, sau co-leader, sau, doamne, sau gen, co-president, gen, ceva de genul. Adică, da, acum depinde și cât de bun e și cât de mult joci. Adică, de exemplu, sincer să vă zic, dacă aveți în activitate maxim vreo 2 săptămâni, ieșiți. Sincer, cred că chiar o să pun asta la descripție, dar lăsăm asta pe altă dată și da. Revin imediat ce fac și aceste 10 numite win-uri. Ok. Al 6-lea win. Ok. Al 7-lea win. Da, al 8-lea win. Da, și fix când filmez și eu și fac video, începe ploaia. Am înțeles. Da, am zis să încerc un alt mod de joc, pentru că pe... Aici, dacă să te gândești, pe showdown nu prea mai mergea treaba. Deci da, hai cu gem grab-ul. Poate merge aici treaba mai bine. Nu că pe showdown nu mergea, dar na, cam nu era, nu prea mi era cam bine. Băi, dar el ce face? Eu nu se bagă și el, nu se bage. Bă, ăștia cum au început să conducă? Na, nu mă mai conduceți. Să nu vă mai văd că conduceți o mașină, că e periculos. Am mers cu alea 2 gemuri și am fugit fix în ei. De ce am făcut-o oare? De ce? Acum puteam să avem 9 gemuri, dar nu eu trebuia să mă bag fără să vreau în ăia 2. Deci nu știu cât de folositor e gadgetul în momentul de față, căci dacă moare ăla, s-a zis tot meciul, au făcut bine că este pe underdog. Nu înțeleg, nu spuneți, sunt pe criză, nu mai pot juca pe niciun mod de joc, deci revin când poate mai fac și eu un win, cel mai probabil. Am schimbat iară modul de joc și am zis să schimb și brawlerul totuși, căci cu bull nu prea mai mergea, deci
Da, se pare că și cu Dynamite am o misiune care nu necesită atâtea win-uri. Și asta mă mai bucură. Ce-a pus acolo? Alelea, făcut lor, bă, dar mai nervează. Deci mă credeți că mă pare rău că am dat la Siege, că mie nu prea îmi place Siege-ul. Dacă pierd, îmi dă în minus 3 și 2000 de trofei și noi nu avem cum să le facem față în momentul de față. Voi vedeți că am mai rămas doar cu 15%. Ce au făcut ăștia, frate, de așa de bune? Antrenament chinezesc, like what? Uite și unde e ăla. Deci asta gata. A fulgerat sau n-am auzit eu bine? Nu, chiar a fulgerat. Sincer să vă zic, nu știu cât de bună era ideea asta să revin când o fi și eu să fac al 10-lea win, deci da. Super, al 9-lea win. Haideți că acum chiar pe bune, revin cu al 10-lea. Da, și am revenit. Al 10-lea win. Hai să vină la mine toate punctele astea. Și haideți, Doamne ajută, Doamne, să fie 6 iteme. Nu sunt 6 iteme. M-am chinuit degeaba atâta. Dar în fine, văd că deja vremea se înrăutăcește. Da, iar nu pot să vorbesc, oricum contează asta acum. Da, deci cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Andrei, ne vedem data viitoare. Pa, pa!